Salutare, fraților, și bine v-am regăsit la un nou episod din seria noastră FIFA 22, cariera cu Sheriff Tiraspol. Suntem pe Creator Club, pe acel mod băgat anul acesta și avem mare meci cu cei de la CFR Cluj. O să fie primul meci pe care îl jucăm în această carieră și să sperăm că o să reușim să îl jucăm forță, să câștigăm acolo totul. Avem până acum, nu mă uite, suntem pe locul 2, parcă vă zic bine, sau? Locul 1, avem 9 puncte din 9, ceea ce este foarte bine. Ar trebui în episodul de astăzi să reușim să mai vindem ceva, pentru că mai avem bani. Și vreau să mai fac transferuri. Probabil o să încerc să-l vând pe Moldovan, pentru că e cotat la vreo 7 milioane și nu prea are rost să-l ținem, pentru că nu ar fi realist, chiar n-ar fi realist deloc. Poate chiar și pe Gheorghiu, dar am văzut că e golgheterul nostru. Măcar să avem acolo un golgheter, dacă știți ce zic. Pentru cei care n-ați văzut episodul trecut, l-am luat pe Elia de la Young Boys Berna și pe Camara, tot de la Young Boys Berna. Varga pe stânga, liber de contract, am văzut și voi acolo. L-avem și pe Carrera cu FCU, care a dat un gol foarte frumos. Și Luvanor, tot un ungur, dacă nu mă înșelă. Aba nu e moldovean, greșit eu. Luvanor și ăsta, stai să-mi pic, am uitat. L-avem și pe... Unde-i, mă? Așa, și pe Rabjuk. Lang. O, dar am făcut bă ceva transfer. Tot un pic am făcut transferul ca lumea. Oricum, trebuie să mai facem. Trebuie să mai facem. Totuși, hai să jucăm prima partidă. Nu uitați de acolo dacă vă place episodul. Și subscribe, desigur, să suntem acolo cât mai mulți abonați. Haideți să vedem, poate reușim să facem 2700 până săptămâna viitoare. Adică, eu zic că reușim să facem, cu siguranță, până săptămâna viitoare 2700. Și poate reușim chiar 3000 până la sfârșitul lunii. Ar fi ceva fantastic. Sincer, nu știu cu ce echipă să jucăm. Așa că... O dăm pe asta, chiar habar n-am. Parcă avea totul să joc cu jucătorii pe care i-am cumpărat. Să-l băgăm pe... Julius, ăsta, nu, îl ținem pe bancă, pe Rabjuk. Elia, îl vreau pe Elia în locul lui Rusu. Camara e în teren. Lang e de rezervă, nu știu dacă o să aibă... Rost să-l ținem, dar îl punem și pe el în locul lui, în locul lui Dobrogean. Luvanor ăsta. Îl ținem tot rezervă. Bun, dăm drumul la partida aia să ne mai lungim, că locul intro-ul ăsta cam lung. Vreo 3 minute și ceva. Ia uite, mă. Suntem acasă la noi pe stadionul Sheriff. Chiar așa se numește. Mă, că eu zic că seamănă cu cel din viață. Am văzut că au și albastru pe exterior, chiar seamănă. Sigla nu prea seamănă foarte mult, dar era cea mai asemănătoare din toate alea, sincer. Jucăm în galben. Hai să dăm skip. Primul meci pe care îl jucăm în acest sezon, bine, pe care îl joc eu. Ca așa ar veni al patrulea meci. Hai să vedem. Grigorcea pentru Simcus, care este capitanul nostru. Am văzut că e din Lituania. Dem Grigorcea pentru Gheorghiu. Încerc acolo un dribbling, dar nu a ieșit foarte bine. O, Alibek acolo dă de pământ cu jucătorul nostru și apără Dodos. Oho, ce chelia are acum, văzui. Chelia mistică. Bravo, boss. Cum a scoasă? Bine, dă-l în el. O scoasă, să zic, o scoasă ca lumea, dar dă doar în el. Tahiri acolo, o schemă, sigur, eu sunt din nou Tahiri. Pasă e bună, Alibek, Kipciu, recuperăm prin Comaneci. Îl lansează bine pe Varga, are viteză bună Varga, dar am fost slab aici, am fost prost. Nu trebuia să mi-o prelungesc atât de mult. Alibek, ai de capul și de zilele mele. Ce gol om aici, Alibek, un gol fantastic. Incredibil.
Nu mă aștept la golul ăsta niciodată. Ce să-i faci vere la asta, Luca din Tun? Da. Trebuie să mă obișnuiesc relativ repede cu echipa, pentru că dacă nu fac, o să fie belea. Dem Gheorghiu aici, foarte bine se descurcă. Înapoi pentru Grigorcea, Grigorcea! Șuz din poartă pe asta, dar totuși trasă cu dreptul din poziția era greu. Foarte greu să intre, să vedem. Bă, se dusă bine, chiar se dusă bine. Joli recuperează acolo, n-a ieșit, n-a ieșit la noi mingea. Varga, Varga greșește pasa, până acum nu prea a făcut un meci foarte bun. Păun, Alibe către Sigur Ionson, ce pasă, Tahiri și este 2-0 pentru CFR. Ai de cap, nu ne omoară ăștia, ești nebun la cap. Ne omoară. Vai de capul meu. Nu mă așteptam. Mai ales din partea CFR-ului. Ai Grigorcea. Întoarce bine acolo Grigorcea. Pasa e bună. Către Simcus. Simcus o întoarce bine. Elia poate șuta. Elia apără Cristiano Figueiredo. Rădă. Incredibil. Vai de cap. Bă, are numărul 10 Elia. Uite, i-au dat numărul 10. Îmi place cu ce văd, da. Hai să băgăm și în poartă. Hamă la cap. Comaneci. Nu reuși. Simcus pentru Elia, îl vedem pe Elia, șutează Elia! Nu mai intră finesul ăla. Nu e Bauza ca să o bage de acolo, ești nebun. Pentru cine nu știa, am dat un gol superb în ultimul episod. Care cu FC-ul cam dintr-o poziție de genul cu Bauza. De-aia zic. Este... 0-2. Bine, recuperăm aici Comaneci pentru Moldovan. Moldovan către Luvanor la prima atingere. Luvanor, mamă, cât mi se pare că se mișcă greu, e rău Luvanor ăla. E un meci totuși de test, pentru că e primul meci. Dar uite-te și tu cum joacă. Du-te încăcat. Ce să le faci, mă, mâncațeși? Cum joacă CFR-ul, incredibil. Ce... Nici o echipă nu a jucat atât de bine decât la FIFA 22. Incredibil. Bine, suntem pe ultimei, dar totuși. Dă-o mama măsii. Te n-am cu cine, nu știu cum se apără. Hai, Luvanor. Pun asta, Moldovan. Apără Cristiano. Ce să le faci, mă, mâncațăși. Ne luăm bătaia bătăilor, ești nebun la cap. Na, și el aleargă pe lângă minge. Uite și tu încă o fază de genul. Apără Dodos de data asta, dar... Păi, dacă jucăm cu... Bine, nu mai dau exemplu Barcelona, că Barcelona e căzătură, mă, la momentul de față, dar... Zic așa, dacă suntem cu o echipă de Champions League, acum... Nu o dau cu turul în cap. Și suntem cu Real Madrid în grupă, totuși. Bine că am jucat meciul ăsta, să vedem care e treaba. Dem Gheorghiu aici, Gheorghiu... Hama, că aici asta nu intră, dau... Mamă, tică, dau reșcuit, nu mai pot. Las-o încolo. A, Elia, no. Nu, n-ai cum, măcar acolo de onoare să-l dăm. Rusu. Grigorcea, Moldovan. Băgăm pe Cernat. Moldovan, Elia, Cristiano, bă, nu se poate așa ceva. Nu se poate. Cât să mai ratăm? E, du-te încăcat. Bă, n-ai cum. A, mă, n-ai cum. N-ai cum. Mâncare ăștia la CFR, un căcat, cum mănâncă și în viața lor de figat în Liga 1. Deci n-ai cum așa ceva.
Ne bate 3-0, bă, fără drept de apel, e incredibil. Deci eu nu pot să cred așa ceva, deci refuz să cred. Nu pot să cred, pur și simplu. Uite, știu, 9 șuturi, 0 goluri. 6 șuturi, 3 goluri. Hai de capul meu. Hai, n-am, zicem că e o scuză, că e primul meci pe care îl jucăm cu echipa. N-am fost obișnuit cu ea, dar nu se poate. Nu se poate să te bată CFR-ul acasă cu 3-0. Chiar nu se poate așa ceva. Îl dăm și pe Gheorghiu ăsta, e slab, e slăba, nu îmi place de el. Îl pun pe transfer și pe el. N-am zis, dar a trecut, băga și pe el, nu. Dăm toți jucătorii afară, ne facem noi echipa noastră, n-a e rost. Vine meci cu Dinamo, jucăm și pe ăsta, dacă nici pe Dinamo nu bat, înseamnă că te să renunți la carieră. Vine meciul cu Dinamo, nu primi nicio ofertă nici pe Moldova, nici pe Gheorghiu, nu știu, cred că e un buc ceva. Adică sunt cei mai buni jucători ai noștri, ca și overall, ca și fără și nu ne primi nicio ofertă. Da. N-am ce să mai comentez, chiar n-am ce să mai comentez. O să schimb formația, o băgăm pe aia. Am crezut și eu că poate merge cu asta, să jucăm un 4-2-3-1, dar nu merge. Tot pe 4-4-2 de să jucăm. N-ai cum. Aieli aici, Rusu. Băgăm și pe Reacciuc. N-avem fundaș central, asta e problema. Chiar n-avem fundaș central. Cu pace, chiar n-avem. Asta e. Ce mai avem aici de putem să băgăm? Stolojan, Pavolea, n-am pe cine să bag. Chiar n-am pe cine să bag. Dragomir ăsta are 4 stele la schimbs. Mai bun simt cu ăsta ca el. Și moldovan văd că e mai bun ca el. Da, n-am ce să fac, jucăm așa. Așa jucăm. Hai să jucăm cu Dinamo, măcar să câștigăm meciul ăsta. Oricum trebuie să ne facem niște transferuri neapărat. Neapărat trebuie să ne facem niște transferuri. Bun, jucăm în deplasare în Ștefan cel Mare. Dacă nici data asta nu reușim victoria, lasă egalul, victoria, deci n-ai cum să... Când în echipă e 3 stele, 2 încolo, ar fi rușine. Hai și CFR-ul avea 3 stele. Avem o mică scuză. Primul meci, CFR-ul avea și a 3 stele, cea mai bună echipă din campionat, dar... Nu știu, nu... Nu trebuia să se întâmple asta, uite și tu ce joacă și Dinamo. No, cred așa. Ma... Bă, du-te, bă, de aici. Domonia. Doamne. Rusu. Pentru Elia, care greșește preluarea. Bă, au emoții, bă, ăștia, că joacă România. În campionatul României, s-au obișnuit cu Moldova, habar n-am. Na. Stai în poartă, stai în poartă. Ii tu. Bine, mă. Reabciuc. Varga. Gheorghiu. E bună pasa. Dai Sorescu acolo, 90 pace. Greu să treci de el. Gheorghiu pasa. E bună. Moldovan însă. Până se duce moldovan al meu. Cum e cotat mă ăsta la 17 milioane? Cum e cotat? Deci e primul video cu FA22 când pot să spun că... Bă, chiar sunt nervos, bă. Chiar sunt nervos. Mi-era dor, bă. Mi-era dor, sincer. La FIFA 21 nu exista clip fără să nu-mi fac nervi. Dar am rezistat și nu ne-am rezistat. 5 episoade de carieră plus 1 la ăștia, la Sheriff. Am rezistat 6 episoade, deci e ceva. Chiar e ceva. Uite ce pasă, dau mă încătea și capul tău. Hai, Rusu.
rusul. Na. Încercai acolo că zic că merge. Bă, Torje, calma-o. Camara respinge acolo bine. Filip. Filip. Bă, du-te, bă, de aici, ce joacă ăștia. Bă, Filip are fața în joc, mă? Seamănă foarte mult cu el. Matei. Bă. Bă, las-o, mama, mă. Dau tot felul după. Bă. Eu așa ce nu-mi vine să cred. Deci nu pot să cred așa ceva. A, bă, uite și tu cum se răsucești tu de la ele mingea. Rusu. Simcus. Elia. Mamă, e singur acolo, ce să fac. Bună asta. Gheorghiu către Moldovan. Moldovan acolo. Am încercat trecerea, dar n-are pace. N-are pace, n-am ce să-i fac. Poate cu altul acolo mergea. Ce știu cum deschid jocul, parcă jocul e cu cine știe cu cine joc. Na, asta e gol. Dodos, bravo Dodos. Măcar avem portar, măcar avem portar. Joacă Dinamo. Doamne, cum joacă, incredibil așa ceva. Ce incredibil, mai bine simulezi toată cariera. Zău, dacă vă mai bine simulezi toată cariera. Dodos, bravo, tată. Ăștia fluieră acum, da. Nu cred așa ceva. Băga cum joacă. Joacă mai bine ca CFR-ul. Deci joacă mai bine ca CFR-ul, incredibil. Hai, Oleg. Varga. E singur Varga, ce-l fac cu Varga? E... Bă, du-te, bă, raha de joc. Mă, voi ați văzut cum a schimbat jucătorul, mă, nu? De nu se poate așa ceva? A trecut pe lângă minge. De nu se poate așa ceva? Bine, mă, cu aneci. Doamne! Scuzați că nu mai vedeți, dar încerc acum să mă con... Deci chiar de data asta, adică e primul episod în care îmi dau 100% din concentrare. Nu, bă, tu că n-am cu cine, n-am. N-am cum, se apără, excepțional se apără. Deci excepțional se apără. Cum aici recuperează, hai că văd că e bun pe recuperare măcar cum aici, dar... Na. Moldovan. Una asta. Înapoi Gheorghiu. Moldovan pe luarea mătii că mor aici. Două un col că nu știu din prima. Uite că-l schimb. Du-te bă de aici doar revenire la contract. La ce mai bag un jucător de 78 overall dacă nu joacă nimic, mă? Băgăm pe Dragomir. Vedem și alt jucător, dar nu se poate, mă, așa ceva. Una asta, Rusu! Am și proful de băgat. Scuzați, scuzați că mă enervez. Bine, acum nu, nu, asta nu era neapărat de enervare, dar... Mă, numai acum, dacă nu se întâmplă ce se întâmplă până acum, nu eram nervos, dar... Bine, am și o logică, mine. Deci n-am ce să le fac. Uiteți, uitați și voi, n-am ce să le fac. Tu! Doamne, bă, cum joacă tata, bă! Bă, vere, suntem cu echipă de o stea jumate, mă, Cavaș, o stea jumate. Noi trei stele. Nu, nu-mi dau seama. Deci nu-mi dau seama ce se întâmplă. N-ai, deci, fix după
acest episod o să mă apuc să joc ăla cu FC-ul, pentru că oricum trebuie să filmez. Dar dacă așa acolo îmi face așa, înseamnă că s-a băgat un update ceva la joc. Și au făcut ultimate-ul mult mai greu, dacă nu înseamnă că e de la echipă. A, el, ia tată, dă-o în gât, măsi. Ei, nu, pun toată echipa, absolut toată echipa o pun pe transfer list. Deci, absolut toată echipa o pun pe transfer list. Mai puțin jucătorii noi pe care am luat, pentru că n-ar avea logică să îi punem. Dar rest, pe toată o pun. Deci, pe toată o pun, aici greșit eu, că... Curcai acolo, ia uite, știu ce se întâmplă, mâncați-aș. Dragomir... A, Elia, tată, uite și tu, Eman, cum joacă. Da, joc bine, eu, bă, ce să zic, joc bine. Rusu. Schimbă, mă, jucătorul, Elia. Cum așa ceva, n-ai cum, de nu pot să cred, n-am reușit să dau gol. Deci n-am reușit să dau gol în această carieră. Ne-am bătut cu Dinamo cu 2-0, Dinamo, fucking Dinamo, ne-am bătut cu 2-0. Doamne! Doamne, doamne, doamne! Și nu primim nicio ofertă, bă, nu primim nicio ofertă. Nu, pe toți îi pun. Mai puțin portarii, că la portar nu-mi trebuie. Jolly, Dobrogean, bine, ăștia îi lăsăm. Poște de joacă. Cine joacă? Cine jucăm? Cioban, altul, transfer list. Rigor, tu transfer list moldovan e pus deja. Rusu, tu transfer list Cernat. I remove from loan list. Tu transfer list, nu vreau loan list. Gheorghiu e pus deja. În rest nu mai avem. Dar trebuie să primim oferte. Dacă nu primim oferte degeaba, pentru că nu avem bani. Nu mai lasă-mă cu... Nu mai fac treabă cu românii. Dă-i încolo, nu mai, gata. Nu mai facem... O luăm cum e viața reală. Ce neba, n-ave, nu trebuie român. Vine meci cu FC-ul acum, dacă iau bătăiești de la FC-ul. Bătăiești de la FC-ul. Cred că mor. Dar nu primi nicio ofertă, incredibil. Ofertă pentru Simcus. Nu voiam să vină pentru asta ofertă, dar o acceptăm. Nu mă interesează. Îl dăm și pe ăsta, e slab, nu. Cât am jucat că el e slab, nu, deci nu am. Deci el a unghia lui Asamoa, ești nebun la cap. Din nou, trebuie să jucăm meciul ăsta. Trebuie să jucăm meciul pentru că... N-avem oferte. Stai să băgăm fumația, baby, să fie 4-4-2. Probabil, acum sunt foarte mulți care vă uitați pentru prima dată la mine, probabil abonați noi, nu știu, urmăritori noi. Și vedeți chestia asta, acum vă gândiți că poate cine știe, așa facem la fiecare episod. Sau că atât de prost joc, deși sincer nu am jucat, chiar nu mi se pare că am jucat slab. Am avut foarte mult ghinion și au jucat extraordinar de bine celelalte echipe. Puteți să vă uitați la creierea cu FC-ul, de pildă, unde avem echipa de o stea jumate și ne bate de egal cu cea mai bună echipă din campionat. Bun, hai, jucăm cu formația asta. Plimecii, dăm drumul, să sperăm că data asta nu mai zi la viitor, dăm egal, deci măcar egalul. Chiar dacă Dinamo și cu... Dacă am văzut și Dinamo cu 2-0 și FC-ul e echipa mai bună ca Dinamo. Mult mai bun. Nu mă refer neapărat la stările, pentru că au tot o stea jumate, dar ca și jucători, au jucători cu skill moves, pace. Fai de mamă, ne omoară ăștia acum, ești nebun la cap. Să vezi acum ce ori juca, parcă vezi că nu joacă la mine pe căiară cum joacă aici. Hai, să sperăm că o fi mai bine. Poate reușim să ne obișnim cu echipa. De ce să ne obișnim în cazul ăsta, că n-am apucat să încep. Prima atac aici, recuperăm prin Reapciu, degeaba, Bauza, Jolly recuperează acolo, Grigorcea, hai să vedem, Luvanor, na, era
clară treaba acolo că nu o să iese pasa, dar în ce cai nu știu ce se dusă Elia în partea aia așa. Dem Jolly. Grigorcea din prima foarte bine lui Vanor, Elia e bună pasa, dar nu e bună pasa, trebuia mai tare, mult mai tare trebuia să se ducă. Era pe poziție viitoare asta. Nu trebuia să se ducă așa pasa. Ah, mă. Buf. Ce bună. Bă, nu mă așteptam la asta. Bă, dar și eu sunt cretin, bă, mâncă de astea. Încerc să călcâie când mie nu-mi intră pasele normale. Dar bravo, bă, Imane. O, făcu-i schemă. Făcu-i schemă. Zău dacă vă mint. Din prima acolo, Grigorcea, Elia. Hai, tată, că-i dialo. Bun asta. Gheorghiu. Nu, deci intră ăștia. Bestial intră, ești nebun la cap. Reapciu grepează bine. Bă, Reapciu că mi se pare un transfer bun. Mi se pare un transfer bun. Varga. Elia, pasă e bună. Grigorcea șutează în Gheorghiu. Da, bravo, boss. Normal. Elia apără Gremsel. Vai de capul meu. Hai aici. Gheorghiu. Moldovan șut din prima. Crezi că poate este ceva. Băi, e bine să încerci, mă, mâncați așa, e bine să încerci. Mie nu schimbă jucătorul. Mama mea, îl termină Camora. Ești nebun la cap pe pauză. Rupse, ești nebun la cap. Mamă, dar joacă ăștia. Și cu ce mai bun ești nebun la cap pe FIFA. Cu ce mai bun joc. Nu mai că e bun. Bauza scrie, normal. Haide. E incredibil așa ceva. E incredibil, nu mai luăm mult. Nu, se demoralizează total, o să nu rămbătăriere cu 5-0, că mă aștea 5-0, deci nu vine să cred. Șerif, tată, cred că s-a întors unde e locul. S-a întors unde e locul, părerea mea. Onda, negol, ba. Doamne, sunt... Deci chiar post... Vă spun cu mâna pe un cer scuze, vere, dacă... Chiar... ne luăm bătaia așa, bro, e tot. Deci n-ai cum. E cel mai prost episod pe care l-am făcut în viața mea cu un joc FIFA. Bă, nu se poate așa ceva. Nu se poate așa ceva. Cum să ratezi, mă, halul ăsta? Mama mea. Băgăși pe Simcus. Ce-o fi, o fi, da. Bine, ăsta era gol, mă, dacă era ala ei. Mama, mai avea o șansă dacă ne-ar intra tot. Dar nu ne intră, vei și un țânțar, bravo, boss. Nu, acolo, hai că e bine și așa, Elia! Deci, cred că-ți făcut update, deci nu pot să înțeleg. Vă rog frumos dacă scrieți în comentarii dacă știți ceva de chestia asta. Deci, n-ai cum, știu că erau OP, erau portari. Dar în halul ăsta să nu pot să... Șutez din nicio poziție. Chiar în halul ăsta. Mama mea, ce bar aici. Nu, uite și tu că nu pot să trec de el. Nu pot să trec, incredibil. Incredibil. Bine, mă. Gol superb aici, dar... Poate te blocară în gheață, dar... Spăsără în gheață, dar ce că te blocară în gheață de la mine. Da, tot slab de tot. Bun asta, Varga. Ai, Varga. Ia uite-l acolo, Elia. Ca nu mai pot. Nu mai pot.
mai polo că mor aici. Aoleo, nu mai, nu. Nu. Nu, n-ai cum, n-ai cum, n-ai cum. Nu, n-ai cum, n-ai cum. E bug de la joc, eu nu pot să cred. Deci eu nu pot să cred așa ceva. Eu nu pot să cred așa ceva. Eu nu pot să cred, bă, mâncavă. Păi de capul meu. Bun, 0 din 3 pe mâncavaș, 0 din 3 avem golaveraj. Cât avem un mâncavaș? 1-7 avem golaveraj. 1-7 avem golaveraj. Pleacă Simcus. Bine. Bine că pleacă, da. Domnule, buget? Ce dă fel de bani ăștia? Bă, știi ce? Transferăm așa. Dăm schimb. Nu, gata, putem da schimb. Nu mă interesează, dăm schimb. Deci dăm schimb. Hai să vedem pe cine. Player swap-uri, bă, luăm pe Gamelu. Atacanți. Vreau unul care sună de scump. Grigorce. Plus 2 milioane. Accept. Bun. Hai să negociem. Știu că ați mai spus pe acolo în comentarii câțiva jucători, dar n-am apucat deocamdată să-i bag. Probabil o să încerc să din episodul următor. Fără clauză, salariu, ia 15.000 cât o vrea. Îi dăm pe toți la schimb, pe toți îi dau la schimb. N-ai cum așa ceva. Hai să vedem, deci mai avem. Nu mai avem bine, de fapt, hai să vedem pe cine mai luăm. Păi la mă, tot trebuie să mă uit să văd pe cine ați recomandat. Hai că l-am pus pe Sandi Lovric, ăsta am văzut că are potențial de la Lugano. Hai să încercăm să-l... A. Prea important. Normal. E măi, că ăsta are 19 ani. Am văzut că poate trece niște potențial. Bă, știu că mi-a scris cineva mega în comentarii. Mi se pare chiar că e unul de înviațările la Sheriff Tiraspol. Dar 100% nu e ăsta pentru că nu n-ar fi trebuit să fie în FIFA. Dar ar fi și chiar să de unul MK. 19 ani. Nu știu cât de bun o fi. Dar parcă Kaká ăsta ar fi mai interesant. Hai să încercăm să luăm. Și asta trebuie fundaș central. O să vreau să dăm din nou un schimb dacă se poate. Player swap. Center backs. Avem 4, dar hai să-l dăm pe Pavales cu ăsta. Ia dacă i-am dat Smith-o fără cât ar mai cere. Plus 610.000, 20% ci că vor. A, să-i pe Dobrogeanu. Nu vreau pe Dobrogeanu. Nu. A, sau ei mi le dură pe Dobrogeanu, habar n-am. Nu, nu, da mă, da. Pa mă, acceptăm, accept. Nu, accept. Nu mă mai interesează, îi dăm pe toți afară. Deci îi dăm pe toți, poate te să îi dăm pe toți, nu n-ai ce să faci cu ăștia. Unde să. Hai să vedem, iar nu mai avem bani, dar aia e crucial. Și pe Comaneci, da, îl dăm afară. Adică nu că îl dăm afară, îl ținem ca rezervă. Are foarte puțin pace. Nu pot să joc cu el. 3.342.000 la 10 clean sheet-uri. Hai, acceptăm. Acceptăm. Să vedem acum. Mai dăm un advance și să sperăm că primim o ofertă. Am ieșit din playoff. Uite așa, am ieșit din playoff. Ofertă pentru Ciobanu. 1.700.000 plus Manolis Iopis. Ia să vedem jucătorul. Are ceva pace. Cred că accept, sincer. Acceptăm.
Dar trebuie să negociez cu el că nu știu care trebuia să ne uităm. Că am și uitat cum se fac ăștia. Da, hai să negociem cu Siopis ăsta. Ia să vedem. Important, acceptăm. 3 ani. Cred că are undeva pe la... Adică sigur are 71 vreo acolo, adică te-am văzut. Nu vreau... Are 72, uite, scrie 72 acolo. Nu vreau clauză de reziliere, salariu... Mamă... Avem bani de salariu, fiți atenți voi. 2500, n-am cu mai mult. Oh, acceptă! Bun! Bun! Să sperăm că... Acceptă și el, gen... Acceptă și ceilalți. Schimbul. Ofertă pentru Dodos. Bă, pe Dodos nu-l dau. Apără bine, chiar apără bine, n-am ce să zic. E cel mai bun jucător de la noi. Ofertă pentru rusul 2700 de la PSV. O acceptăm și pe asta. Pe asta lui Dodos nu accept. Bun, nu, nu vine aba, da, uite, uite. Ciobanu pleacă bun, încă ofertă pentru Dodos, da, nu vreau, mă. Nu vreau pentru Dodos acolo. Fernandez, cred că să-l băgăm și pe el. Hai să-i dăm meciul cu clienceni. Team management. Ia uite, Siopis. Mamă, ăsta înseamnă că de folosit CDM dacă... Nu jucăm cu el atunci. Băgăm pe Dragomir până la urmă. Asta e locul lui Joli. Fernandez. Camara. Kaká are 67, dar are pace ca lumea. Dar nu, nu, încă nu-l băgăm pe... Nu, lăsăm așa echipa, lăsăm așa. Ala, avem pe Gamaleu acolo, am uitat de Gamaleu. Hai că am făcut ceva transferuri ca lumea rău. Puic sim vreau. Dacă nici pe clinice nu bate mine, simulat ar trebui să câștigăm 2-2. Fai de cap, nu, dacă nici prin simulat mai câștigăm. Bine, nu mai avem echipa aia forță. Pare rău, bă, băieți, aici închide acest episod. Mai vreau să facem încă un episod data viitoare cu transferuri. Și după o să ne apucăm să jucăm în Champions League. Da. Uitați de like dacă v-a plăcut, dar sincer, acum eu dacă mă uitam la clipul ăsta nu-mi plăcea pentru că mi-a luat bătaia. Deci, n-am dat în viața mea atât de mare bătaie în FIFA. În viața mea. 3-0 cu CFR, 2-0 cu Dinamo, 2-1 cu FCU. Am pierdut absolut toate meciurile. Să sperăm că ne revenim în episodul următor. Dacă nu reușim, nu știu, scrieți în comentarii să schimb dificultatea. Chiar ziceam să fie pe ultimii, să fie mai realistic când jucam cu FCU Craiova la carieră, dar a fost mai realistic, într-adevăr. N-am mai bătut atât de ușor, dar totuși am început să batem. Sau să facem măcar egal. Nu știu, aici cred că trebuie să dau pe legendării ca să fie realistic, văd. Din câte se pare. Da, hai, ne vedem data viitoare, v-am pupat. Ceau.